O, ai întâlnit ceva puțin în drumul tău așa. Eu te șerpele, fii atent ce cap îi dau. La amândoi le-am dat. Tătea șerpi. La pândă, în iarbă. Mai e niciunul, că au murit direct. Marked an enemy's death crate. Dar acolo nu mai e niciunul, că au murit amândoi. Mă duc să văd ce avea, poate are gloanțe de aveme. N-ai avea carul. Mai pot să iau arma în mână, băga mi-aș pula el de telefon și morții lui de internet cu MS-urile lor. Mai puteam să iau arma, frate, mi s-a blocat. Okay. S-a dat zona pe căsuțele alea. Da, l-am văzut pe cum. Cer să mă duc după ăsta de aici care dă. Uite-l că l-am găsit. Marked a location. I-am dat orul ăsta de era aici la calabă. E unul după piatra asta. A, nu, e la casă. La casă, la voi acolo. Sunt doi în casa aia. Veniți aici la casa asta, că aici sunt ultimii trei. Ah, nu, cred că mai sunt patru, de fapt, stai. E în casa asta, l-am. Da, uite că l-aud. Gata. Vezi că e chiar în față. Intră peste el. De fapt nu intră, lasă-mă că-i dau grenadă. Lasă-mă să-i dau grenadă.
Găurica e acolo. La marticula, bine. Hai că se vede diferența acum la damage. Vedem acum cât damage ai dat. Am 25 de gloanțe pe AVM. Să te arză focul!